Ce zi frumoasă! Deci acești cocoși cred că se aud pe toate înregistrările. Astăzi mă gândeam să vă iau la Pierogi Day, Pierogi, ziua de pierogi, ziua de dumplings polonezi. Nu faci ce rău. Pentru că în fiecare săptămână există câte un eveniment aici în Port Barton. Deci Port Bartonul nu este lipsit de evenimente. Avem o viață foarte activă, foarte interesantă și nu ne mai vedem capul, domnule, exact, de atât de multe evenimente și atât de multe întâlniri. Prin urmare am zis, dacă tot mai avem foarte puțin timp de petrecut aici, să vă iau la ziua de pierogi, care se petrece sâmbăta, urmând ca săptămâna viitoare. Azi e duminică. Duminică, care se petrece duminica. Detalii. Și săptămâna viitoare o să mergem la Tacos Day, care este joi, am impresia, sau nici nu știu când e, marți. Și vineri este pizza. Așa că numai nebun, domnule, pe aici. Numai golănași. Numai golănași nebuni. Că a băgat și Hei. marfa aici la second. Da. Da, așa că ne îndreptăm spre Beso. Aceste evenimente, toate cele trei despre care v-am vorbit anterior, se petrec la Beso. De ce ați Beso. ales să mergeți pe jos în această duminică? Pentru că este atât de frumos afară și de temperatura ideală. Vă place foarte mult căldura? Îmi plac căldura. Foarte mult. Dar mă gândeam să faceți și niște exercițios fizicos, că tot ne-am... Vă că respirați greu numai de la mers. Și încă n-am urcat panta. Hai să vezi. Hello! Hei! Dar de ce umbrelă dacă nu plouă? Ce părere ai despre acest monument? Da. Ai zice că sunt abandonate, dar nu. Nu, sunt perfect funcționale. Urmează pântuță. Numai viteză, le place cu viteză, cu zgomot, cu dacă se poate cât mai mult. Luminițe. Noaptea. Ui, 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 ui. Nu se vede panta așa, da? Nu se vede, dar e destul de abruptă. Schimbă geometria piciorului. Schimbă geometria, ce atât de călduroc oamenilor. Nici Nu, îți dai seama, doar că se topește sufletul în tine. Aoleu. Ce nu fi trebuie nouă pierogi? Ui, ui. Nu se vede, mă, Nu se vede panta. Dar credeți-mă că e cât? 45 de grade? Hai mai puțin să nu exagerăm. Ce-ți mai place să exagerezi? Știrile ProTV. Hai, domnule, că am ajuns teferi și nevătămați. Uite, ușor, ușor. Mai târziu o să facem, zilele următoare o să facem un review Da. și acestui ATV. Vrei să-l folosesc ca și gantere? Aoleu. Am folosit-o suficient încât să-i putem face un review. Da, și da, pe asta n-ai folosit-o. Asta este motoreta lui Albert, cel care deține Rivka. Da, e foai, de spală cu periuța de dinți. E mai rău ca tine, Albert, să mor eu. Că și tu ești. Tu ești în stare să speli cu... Bine, nu mai zic. Ui. Oh, so we are the first ones to arrive. Hello, Thomas. I love the vlogger. Yay. How are you? Fine. How are you? Wow. We're good. We're good. Wow. Look at this plating. You went for the whole variety. You actually added 2 more. We did a lot of tokwa variations, and we also have gnocchi today. Tokwa. Tokwa is Tofu, yeah. Yeah, that's So
Wow. 2. Tofu and mushroom and tofu. Simple tofu. Oh, if the other one wants to come, That's okay. You can I don't always want to have- separate the family of pierogi. Yeah, they're gonna end up in your stomach anyway, yeah? And 4 of these. Wow, for Matei. Yes, these are my favorites. And as always, I keep some room for the favorite. But these ones are the same? Same, yeah, Ah, same. the same, okay. And sauerkraut? No. No, Not your favorite. yeah, yeah, maybe yeah. one. Yeah, maybe yeah, yeah. one. Yeah. Put it on my plate. Yeah. Yes. Okay, and I'll wait and see Sure. which ones I like. Ce ne poți spune despre farfuria ta? Cât ai mâncat? Poți să-mi spui cât ai mâncat? Hai. Nu le-am numărat. Ai mâncat 20? Nu. You had 20. No, no, You're a liar. No. I didn't count, but it was not. Tak. No, it's probably Ja nie wsadziłem mozzarelli, zobaczyłem. probably Nie ja. 15, 16. Myślałem, że pytasz o ten. So Matei, you have extras. 4, right? And the filling, the filling for the pierogi. Doing Word it in for it. his plate. S-au cam mâncat multe piroghi. S-a cam pirogit. Am decis să rămânem până spre seară pentru că nu se va mai întâmpla ziua de cartofi prăjiți cu mușdei de usturoi. Prin urmare vom rămâne pentru că am înțeles din surse că aici se va întâmpla un gnocchi, vor întâmpla niște dulciuri, ceva. Așa că vom rămâne să vedem despre ce este vorba. Și cam asta. Tu nu vrei, Tot aștept să spun eu ceva. tu nu vrei să declar cât ai mâncat? Te rog eu, declară cât ai mâncat. Nu știu. În pesoși. Da, deci vom rămâne până Dar tu spre tot nu seară. vrei să declari că ai băut? N-am băut absolut deloc. Absolut deloc. Astăzi doar apă. Atât. Uite, încă mai am un pic. Asta? Nu, nici nu prea beau așa, nu prea mai beau. Nu mai îmi place și nici nu consider că este sănătoasă Nu-ți place băutura pentru băutura? organism. Da, da. Nu consider că este sănătoasă. Băutura ai mai lăsat-o, dar manelele nu poți să le lași. Manealele, poamă, și cu tot internetul ăsta cât de mic e, eu tot o manea pe zi ascult. Dimineața. Pe stomacul gol. Doar pe stomacul. Noi n-am consumat, noi nu consumăm, nu consumăm. Ce prostii vorbim și noi, bă, frate. De ce lumea că suntem maneliști? Și contează, lumea oricum zice ce vrea. Dar mai prostii. Contează ce ești tu în sufletul tău, care l-ai. Tu știe! Aoleu. Da, și ziceam că săptămâna viitoare o să vă iau la următorul eveniment culinar, ce se va întâmpla joi, tacos, și apoi o să vă mai iau și la pizza. Mulțumesc, sănătate! Ia uite, Pirolino! Pirolino, vino încoace să faci un număr de magie. Stați, Pirolino îl chema sau cum îl chema? Nirolino, Nirolino! Deci un număr de magie cu un ou. Așa. Da? Vedeți, ou, el nu mai e ou. El îl are în mână, dar nu-l mai vedeți. Da, poți să faci cu magie cu ou strâns. Hai, fă-tu el. Băi, da, să nu...
Mi-e frică. Deci știți că dacă strângeți un ou foarte tare, cu toată puterea, nu se sparge. Mamă, dar stați așa un pic, că nu sunt pregătită psihic. Deci o să-mi vedeți aici vinili. Mamă, sau ouăle astea exotice, nu știu cum se manifestă. Doamne, eu zis să nu faci. Hai, dăm ceva, că dacă se sparge... Nu, eu zis să nu faci. Deci oricum, ca să știți, să căutați pe YouTube, să vedeți că nu se sparge. Hai, mai fă tu, Nirolino. Deci ouă. Deci, încă o dată. Mai încerc o dată. Hai, mai Poate încerc nu o s-a dată. văzut. Deci ții ouă, da? Așa. A dispărut. Vai! Eu l-am, dar nu l mai aveam în mâna asta. Dacă vreți să donați, să dați un bănuț aici la domnul, cam cât luați pentru numere de magie la domiciliu? Nu, că eu am patreonii mei. Tu la? Băi, Tulo. Tula. Tula. Look at this. You're spoiling the guys with flowers. And thank you. Oh, so good. Uitați-vă ce face Tom aici pentru, aici pentru Tudor. With the flowers and everything. Măi, tu ești mândru de tine? Tom ar trebui să fie. Cum e, Tudor? E bună? Grasule de afara nu mănânci? Că se mănâncă și floarea, să știi. Cu furculița. Hai, mănâncă și floare. Tagheli, are you willing to give like a small question? It's not like that. No, it's like regular questions. Like example, Tagheli, do you think we have free will? What do you think? Come on, you like this one, okay? Could look better in a dress. Batman or Spider-Man? So shoot. But you know who's Batman? Batman, you know Batman? You don't know Batman? Spider-Man, maybe you know Spider-Man? Spider-Man. Spider-Man, you know, but Superman, you know? You know Superman? Okay, then Change it. between Superman and Spider-Man, who do you think would look better? Better in the choice. Spider-Man looks so cute. Yeah? Superhero. Everywhere I write something. Look kinda ugly. I think the Spider-Man would be adorable. Okay, then a contemporary question, Tagel. What do you think about this whole coronavirus situation? What's your opinion on it? Terrible. Why is terrible? What is different than any other day? No difference. Exactly. How did this situation change your life? So my youngest is supposed to bring me presents at this time, and we have to finish all my things. Okay. And she will come in forever. But do you think aliens exist? Maybe. Would you be willing to trade one of your rabbits for an alien? For a small alien? Yes. Maybe. Would you be willing to trade one of your brothers for an alien? Yes. Maybe. Maybe two. No, for sure. What if the aliens were exactly like your brothers? Only but alien green. looking, yeah. Okay. No. Prefer them like they are. Do you think artificial intelligence will take over the world? No, look at me. Artificial, you know artificial intelligence? It's like a very intelligent computer that will be smarter than a human being. Smarter than every human being. You don't think that's a possibility? Why? Computers are pretty smart. Like, They are smart. you know,
They play chess better, they do many other things better than Like, They you know, cannot run. Do you think the Basically all the space fake is that you send the capital letters. dark blue or black? I don't think space has a color. I think we perceive color because of No, light. when I guess that's how it works. Why is the sky blue? Isn't supposed to be gray? No, the sky isn't actually blue. We see it as blue, but the sky has no color. Why are the flowers could be purple or white? Why some certain flowers could be purple and certain could be white? Yeah, this is, I think, a personal decision every flower makes.